Hai Greg, gașcă, bine v-am găsit la un nou episod de SAMP pe serverul meu lpg.alltime.ro. Boys, probleme mari cu serverul. La modul au intervenit niște probleme, știți, și cu serverul de Discord și așa mai departe. Serverul a ajuns să fie plin de bug-uri. Mă rog, scriptorul nu-și prea face treaba. Ha, glumeam, boys. Uh, Băi, ne-am apucat de montat anticit-ul. Avem și un anticit. Nu este un anticit foarte, foarte expensiv, să zic așa. Este un anticit bun de început și așa mai departe. Dar ce vreau să vă spun este următorul lucru. Că în descriere aveți serverul de Discord nou al comunității. Da? Cei care ați fost dați afară de pe serverul vechi, intrați din nou. Asta se mai întâmplă și eșecuri de astea. Așa. Și doi, nu uitați și voi de like și subscribe, boys, că în ultima perioadă văd că vă îngrămădiți pe butonul ăla de subscribe și mă bucură foarte tare. Așa că nu o să încetez în a posta. Și vă spun din start, indiferent de ce turnură o să ia treaba cu serverul sau ce se va întâmpla cu serverul, o luăm și pe aia negativă. Dacă nu va merge serverul și așa mai departe, deși treaba asta cu nu va merge serverul, noi o avem scoasă din calcul, adică noi nu ne gândim la treaba asta. Eu o să rămân aici pentru voi și pentru YouTube, pentru că asta îmi place să fac și o să postez în continuare. O să stau să mă gândesc pe ce server o să joc, înțelegi? Dacă se întâmplă ceva nașpa și voi posta SAMP în continuare și voi fi alături de voi în continuare. Așa că nu uitați că pe 18 decembrie la ora 20, adică în 10 zile exact de acum încolo, serverul se deschide. Nu or să fie facțiuni, deci nu or să fie facțiuni să vă îngrămădiți pentru funcții și așa mai departe. Nu or să se aleagă lider din prima săptămână, nu o să se aleagă helper din prima săptămână, așa că de tot ce o să avem noi nevoie în staff, o să fie nevoie de activitatea voastră și să aveți o mentalitate cât mai curată și mai ok. Așa că eu vă doresc o zi minunată, eu mă pregătesc acum după ce filmez, îl postez și plec la serviciu, așa că da, ne-am montat anticit, urmează update-ul și pentru clanuri și pentru quest-ul de Crăciun, înțelegeți? Deci noi când o să deschidem serverul, o să avem ce să facem pe server, se lucrează și la jobul de tracker, care o să fie mega wow, vă garantez, mega wow și mega simplu, adică o să aveți atracție vis-a-vis de jobul ăla, așa că nu uitați încă o dată, vă repet și îmi cer scuze că mă repet, like și subscribe, boys. Asta chiar mă ajută foarte mult în perioada asta, așa că ne vedem pe live de seară, George. Bye!